Înainte să începem episodul de azi, aș vrea să-i fac o promovare lui Mihnea Gamer Dems. Vă arăt și cum se scrie. Deci, Mihnea Gamer Dems. Mihnea Game, nu Game, Gamer. Deci nu Game, Gamer. Dems. Deci hai să venim la episodul propus. Bună ziua lumea, sunt Robert și astăzi să jucăm Minecraft. Așa. Deci mi-am făcut o casă, bineînțeles că pe creativ nu prea mai joc cu survival. În plus n-am niciun chef de survival. Și de asta poate o să filmez pe un server cu prietenii. Nu știu nimic. Deci chiar nu știu, credeți-mă. Aș filma, dar nu prea am chef. Uitați să vezi cum am făcut. Da, nu știu să mai urc pe scări. Ce youtuber sunt dacă nu știu să mai urc pe scări? Uitați așa, frumos. Și să nu am făcut nimic decât paturile mele. Așa. Deci, habar n-am, adică, da, o să vă învăț să faceți o pisică. Bine, trebuie spawn o călot. Și stai să mă duc în casă, că așa tu mai fugi. Înainte de a fi dresat. Mă culc, ba nu mă culc, că n-am chef. Îmi bag poțiune. Poțiune Night Vision. Așa, deci, și vă trebuie un pește. Eu am văzut că trebuie neapărat peștele ăsta, raw fish. Așa, deci, vezi, vine la voi. Se uită. E greu, că nu trebuie să vă mișcați, de fapt. Și apăsați pe temă. Și vine o pisică. Dă și de mâncare. Și de stand. Upsi. Vine la voi în categoriația de chețe. Unde-și mă cealaltă? Unde vrei? Știu sigur că mai era una. Uite aici. Uite. Așa. Deci, am făcut pisica. Foarte frumoasă. Am văzut că sunt și pe culori portocalii. De să vă arăt cum. Vedeți? Așa știam că erau și pe culori, alte culori. Câte am auzit la prietenii mei. Și acum sunt supărat pentru că am pierdut un meci. Și da, foarte supărat. Uitați-vă și portalul din Nether. Hai încercăm să căutăm Nether. Nether. Trei motul. Mări. Săraca pisică. Avea vise. Îmi pun așa niște torțe. Merg după torțe. What? Am găsit da, tot pe creativ și pe tabletă. Și apoi mi-a șters lumea. Oops. What? Excuse me? Cât de șmecher. Deci hai să căutăm. Ce-o fi acolo? Am bucat așa.
Acum da, nu-i nimic dacă mă pierd, că... Chiar nu-i nimic dacă m-aș pierde. Deci chiar n-ar fi nimic, că nu e nicio problemă și... Fac cald de asta. Fratele meu cum arată. Cum arată lava. Ce ciudat arată, mi se pare că arată altcumva. Mă sperie. Și de mobilena asta mi se mișcă parcă... Nu le părți dacă mă duc în alte lumi, mi se mișcă mai lăguit. Uitați-vă și voi ce lăguit mi se mișcă. Și mai nervede-mi vine că nu o găsesc. Dar eu sunt foarte curios cât o fi de mare nădărul. Și acum e și greu să văd pentru că... Cred că iar. Pentru că se vede și roșu ăsta înainte, nu era așa. Probabil de la versiunea nouă. Să puțin că... Așa, sensitiv, nu? Da, e la mare până zi. Sper că e mai mic. Deci când eu cum așa, mi se mișcă foarte lăguit. Fratele meu. Și mă enervez iar. Și că nu mai filmez. Upsi. Așa. Deci sper să găsesc fortăreața. Foarte... Să căutăm că poate compasul, dar uitați-vă și voi cum mi se mișcă. Hai să din de că mă enervai. Uite. Așa. Sediam, așa, fiind în stil. Și așa vă arăt. Și cum se face fortăreața. Teleportor. Mai nervă. Așa. Sper că mă dă în aceeași parte. Uitați-vă și voi cum mi se lăguiește. Fratele meu. Dacă nu mă duc acasă, eu nu știu unde mă duc.
Da, m-am pierdut. Săracă de mine și pe Nether. Ce fac? Nu cred că ăsta e Nether. Nu cred că se găsește Iron în Nether. Dacă ar ști și eu unde sunt. Deci stai puțin. Vă arăt și cum o să fac ca să nu mai fi pierdut. Mă sinucid că m-am culcat. Să vedem dacă merge. Să vedem, să vedem. Și poate dacă nu ar fi lumea infinită, poate m-ar găsi. Nu știu. E un somnic. Și nu-i problemă, dacă mor, mă dă la spawn. Orei cât o pisica. Can you only sleep night? What? Ce? Deci cam acest episod de azi. Nu uitați să dați un like.